să spun de ce. Dacă de 2002, când s-a registrat cel mai mare număr de medici de familie în Moldova, această cifră era de 2136 de medici de familie, în fiecare an plecau în mediu constant circa 30 medici. Anul 2010 a înregistrat rector, s-au plecat de 2 ori mai mult, 63. Și la momentul republican avem doar 1866 medici de familie. Dacă nu schimbăm ceva, nu o să aibă cine lucra la sat. Unde și acum, în multe raioane, în medic se crește pe 7 sate și 5.000 populații. Despre ce calitate mai putem discuta? Se cere revederea modalității de contractare a instituțiilor la un buget integru, fără a reglementa acordarea asistenței medicale populației din teritoriul de servire. Actualmente, în principiu, pacientul este legat de instituții și nu banii vin după pacient, conform asigurărilor clasice. Nu este rezolvată problema alegerii instituției de către pacient. În așa mod se încalcă dreptul la alegerea liberă. Noi în Parlament am modificat legea de stături de rezolvă. Deci permitem pacientul acest drept. Însă mecanismul nu lucrează. Majoritatea semnificativă a tarifelor serviciilor comunale, cât și inflația, afectează substanțial activitatea instituțiilor medicale din municipiu. Din aceste considerente, instituții medicale diminuează forțat și treptat cheltuielile pentru alimentare și tratarea pacienților. Prioritar se achită salariul și serviciile medicale. Că dacă nu le achiți, instituția este deconectată de aceste servicii. Ministerul Sănătății a elaborat și a aprobat protocoale clinice și standarde de tratament. Însă, cu părere de rău, ele nu au putere financiară pentru a fi utilizate de către medici în procesul tratament. Se întreabă în ce situație se află acum instituțiile și ce posibilitate reală este pentru implementarea acestor protocoale. Dacă în fiecare an, după semnarea contractelor, Compania Națională de Asigurări se majorează semnificativ tarifele de la servicii comunale. Și exemplu, deci ultimele majorări la gaze naturale și la agentul termic, care duce după sine cheltuieli enorme din punctul bugetului global al instituției. Noua metodă de contractare, în testare, aplicat selectiv în unele instituții și trebuie să ne dea rezultate spontane. Eu, domnul Buca, la sfârșitul trimestrului aș aștepta un raport privind care ar fi... Deci, păi, împreună. Deci vreau eficient. Deci a doua problemă, în opinia mea, care este acum insuficiența de surse financiare. Deci, cum am putea noi să creștem aceste surse financiare în sistem? Deci toată lumea este de acord că resursele financiare de sistem sunt insuficiente, pe de altă parte, utilizarea lor nu este corectă și optimă. Ocazia creșterii resurselor este înlărgirea bazei de colectare a asigurărilor. Doi, încă fiind deputat, am propus introducerea taxei fizice. Se impune modificarea creșterii resurselor la legea fondurilor pentru sănătate. Consider că este absolut normal. Există și în practica europeană unde compartimentul nesănătos al asiguratului este taxat. Nu este normal ca un asigurat care duce o viață cu mai puțin factori de risc să plătească aceeași rată cu ceilalți. Și atunci reducem taxa asupra tutunului, alcoolului și asupra reclamei pentru acestea. O a treia cale prin care se urmărește creșterea resurselor este deschiderea către tot ceea ce înseamnă investiții și resurse private în sănătate. Aici înțelegem toate formele de la colaborări la parteneriate publice-private. O altă problemă, în opinia mea, medicamentele compensate. Lista medicamentelor compensate sau în proceduri. Este foarte îngrijorător că mecanismul de introducere a medicamentelor în listă nu este transparent și bine ajustat. Perfecționarea radicală a acestui mecanism ar permite să evităm creșterea prețului la medicamente, odată cu includerea lor în lista celor compensate. Pacienții vor administra medicamente mai eficiente și mai oportun. Prin urmare, vom acoperi mai multe maladii. Se va putea mări cota parte de compensare sau lista compensatelor integral.